Da, scuze, venea să-mi pun ochi. Au. Asta m-am înjurat. Reveni, stai să-mi pun ochi, chiar m-am enervat, dă scuze, venea. Umblați în șoșonie. Papuși de casă sau de-alea, de lână. Ca să nu răciți de la agresie. Păi normal, mama zicea că nu mai fac copii. O știți și pe asta? Toată lumea știe de când lumea și pământ. Teoria asta? Multe teorii, maică, pe pământul ăsta. Cu amețitele care răcesc la ovare de la agresie. Și bărbații la ouă. Am umblat fără papuci. Să știi că nu am COVID. Ca ăia care își pun vată în urechi ca să nu-i tragă curentul că răcesc de la curent. Alții își pun și în nas. Păi dacă pastilele sunt scumpe pe farmacie, un lux, faci dracu, acasă tratamente băbești. Păi ce nivel, mă, de creier e ăsta? Nu știu, dar eu stau la parter. Cum poți să spui, adică... Păi dacă de la grese nu răcești, de la curent nu răcești, de ce dracu mai răcim? Asta e dilema mea acum. Voi știți, mă, ce e aia răcea la ovare? Maică, sincer, nu, dar la upa asta tot timpul am răcit la ovare. Știți de unde vine? Nu știu, maică, dar scurie veneală, că eu-s plecat de mult din țară. Păi e viral, mă, cum? Crezi că te ia de pe gresie? Urcă pe picior? Cum de la gresie? Adică cum? Urcă pe picior? Acum fac anatomia tălpii, fă! Și să duce și să bagă în ovar sau cum? Ca orice virus, găsește în loc să pătrundă. Care e răceala de la gresie? Dreful. E rece. Așa fac eu la pepenii de dăbuleni. Gândiți. Ies la mine, cum se aude? Că al tău e copt rău. Sau de la curent. Adică cum e că de la curent? Mă trage curentul. M-a tras curentul. Cred că am înțepenit așa la spate că m-a tras curentul. Dă scurie bine, pe dacă chiar am stat în curent sau în aerul condiționat și m-a tras curentul și chiar m-a închilozat. Adică de ce m-am închilozat? Că doar în curent am stat, eu în altceva n-am stat. Babelor! Fă, după tine n-ar mai trebui să răcim dracu deloc.